Bună seara, stimați telespectatori giurgiuveni. Vă propunem ca în următoarele circa 50-55 de minute să ne bucurăm împreună de prezența în studioul TV Giurgiu a domnului general Radu Teodoru, care, spre surprinderea multora dintre dumneavoastră, este de circa 45 de ani vlășcean. Domnia sa are o proprietate, locuiește în localitatea Grădiștea, județul Giurgiu, în ținutul Vlașca, tradițional și istoric, și ultimii 45 de ani și a petrecut majoritar ca timp fizic în Grădiștea, este și locul unde dânsul și-a realizat majoritatea operei literare a domniei sale. Domnul general, pe lângă faptul că este un celebru ostaș al armatei române, și dânsul o să ne spună seara asta niște lucruri foarte interesante, este și un renumit autor literar. Domnule general, bine ați venit în studiourile TV Giurgiu. Vă mulțumim că v-ați făcut timp și sunteți la Giurgiu în această seară de iunie anului 2016. Sper să fie o seară plăcută și interesantă. Vă mulțumim încă o dată. Vă nășteați acum 93 de ani în localitatea Ineu, județul Arad de astăzi. Este o vârstă mai mult decât venerabilă. Anul este 1924. Înseamnă că în anul 1944, în 1945, aveați 20-21 de ani. Sunteți participant direct și activ la al doilea război mondial. Până să ajungem la al doilea război mondial, ce v-a determinat să vă alegeți specialitatea dumneavoastră militară, aviație? Întrebarea e binevenită pentru că ne aduce aminte de o epocă tragică a istoriei noastre. Adică eram elev în clasa 6-a de liceu când s-a cedat Basarabia, Bucovina și Ținutul Herța și mai târziu cu un an s-a cedat Ardealul de Nord-Est. Momentele au fost cu totul cutremurătoare pentru promoția mea de elevi. Colegii noștri din Ardeal, goniți de unguri, au afluit spre Timișoara, vai de capul lor cu câte un geam antenel și așa mai departe, o situație cu totul dramatică. Când s-a evacuat Basarabia, bucureștenii au îngenunchiat pe trotuarele Bucureștiului, rugându-se la ce și la cine, pentru că regimul ticălos care a cedat fără luptă și ne-a dezonorat la vremea respectivă nu avea niciun fel de capacitate de rezistență. Furaseră de la armament până la bocanci soldaților, dar n-au avut la concentrare, era o armă la doi soldați. Acest moment, eu fac parte într-o familie de militari. Toată familia mea, începând cu bunicul, care a luptat la 1877 și la 1903, așa, a fost de militari activi. Cei doi unchi ai mei au participat la cele mai mari bătălii ale celui de primului război mondial. Era în familie o atmosferă propice să îmbrac uniforma. La chemarea
Mareșalul Antonescu este un nume prohibit astăzi al istoriei românilor, una de marile personalități ale istoriei noastre, armân și el. N-am știut că Antonescu da. Este aromân de fel. Am îmbrăcat, visul meu era să zbor. Făcusem planorismul în liceu și așa mai departe. Chemarea timpului a fost către armă. Să recuperăm ceea ce regimul politic pierduse. De asta am îmbrăcat uniforma militară a aviației românești de război. Asta s-a întâmplat în anul 1943 sau 44? În 43 am intrat în școala de ofițeri de aviație pe care am absolvit-o. În 1945 suntem prima promoție a păcii. Dar a zburat elevi fiind de școala. Asta e profesia. Pentru asta ne-am... Ați participat la luptele aviatice. Aici să face o paranteză, să pune... punctul pe aici, adică pe adevăr. Pentru că aviația a fost decimată în partea a doua a războiului, Mareșal Antonescu a dat dispoziție să fim cât mai mult cruțați ca să putem acționa la eliberarea Transilvaniei. Sorții războiului se definiseră în 43-44. Și atunci ne-am menajat, adică nu ne-a mai dat benzină să zburăm. Și am făcut o parte din campanie ca infanterist. Aproape un nonsens. După ce consumasem tone de benzină, să facem război ca infanterist pentru care meserie nu eram pregătit. Am înțeles. În copilăria mea, fiind giurgiuvean, am petrecut o mare parte a acestei copilării undeva lângă actuala vamă veche Giurgiu, aproape de podul Prieteniei. Podul a fost construit mai târziu, prin 52-54. Deci nu era podul al doilea război mondial. Dar acolo, în capul viilor de la Giurgiu, bunica spunea și... Deci, deja în anii 50, 60, 70, bătrânii din Giurgiu încă mai vorbeau, unde te duci, mă? Ce mă duc la antiaerian. Da. A fost o baterie nemțească antiaeriană și un lagăr. În via lui bunica mea se găsesc și acum 13 gropi de bombă. Pe tot câmpul de la apropiat de vama Giurgiu, cred că au fost, nu zeci, sute de asemenea gropi de bombă. Este tot giurgiuveanu în vârstă și mai de generația noastră, așa la 40-50 de ani, știu că au fost lupte crâncene și bombardamente teribile aici la Giurgiu, pentru că americanii plecau cu avioanele din sudul Italiei, de la Brindisi, de când debarcaseră în Italia, traversau Balcanul și ajungeau să distrugă... De la Foggia. De la Foggia, nu? Da, baza petrolieră de la Giurgiu. Da. Conducta de petrol care venea de la Ploiești la Giurgiu. La Giurgiu. Și era încărcată de nemți pe tancuri și mergea mai departe în Germania. Pe lângă... Au fost foarte multe victime și dintre civili la asemenea bombardament. Asta îmi povestea bunica. Ei auzeau alarma antieriană și fugeau de obicei în satele apropiate. Da, da. Care e întrebarea? Întrebarea este: tânăr aviator fiind, aveți în amintire luptele aviatice de la Giurgiu? De la, nu știu, de la Giurgiu mai sau din zona noastră, să zicem. Hai să zicem de la Comana. Da. Ce se întâmplă? Avem un foarte prost obicei, acela de a fi oportuniști. La Comana a fost doborât un avion englezesc de bombardament,
de către un pilot de vânătoare german. Avionul a căzut în bălțile de la Comana, echipajul a murit, a fost recuperat și înhumat la Comana. Când se serbează ziua eroilor, se face pomenirea cu ceremonial al acestor aviatori americani, engleși, care au omorât oameni la București, că n-au aruncat cu fasole, au aruncat cu bombe. Da. Foarte bine. Este un gest universal recunoscut, acela de a cinsti chiar inamicul în de zilele acestea festive, să le spun așa. Nimeni nu vorbește. Deci, pilotul german care i-a doborât pe agresori, ăla e trecut sub tăcere. Un gest cu totul necavaleresc și neonorabil. Și în satul Grădiștea, începând de la una din casele din marginea satului, există o dâră de gropi de bombe, pentru că atunci când a fost lovit, avionul respectiv a dat drumul bombelor pe care le mai avea la bord, ca să nu facă explozie. Deci sunt în atmosfera pe care dumneavoastră spus. Dar aceste incursiuni ale aviației aliate pe vremea aceea au pus aviația românească într-o situație cu totul tragică și, dacă am ajuns aici, hai să vorbim puțin și de ce s-a întâmplat atunci la raportul de forțe. Vă rog frumos. Și ce au făcut piloții noștri ca să reziste acestei invazii aeriene cu sute și sute de aparate, noi ridicând la apărarea teritoriului 13 avioane de vânătoare. Și atunci exemplificăm prin figura eroică a comandantului acestui grup de vânătoare care a apărat țara românească. Se numea capitanul Alexandru Șerbănescu. Hai să vedem un moment de mare autoritate spirituală a unui ofițer de aviație. Datorită pierderilor, ministrul aerului a dat ordin să nu se mai ridice aviația de vânătoare, să disperseze. A venit un comandor de la statul major și i-a comunicat capitanului și camarazilor care erau acolo, piloților: domnilor, asta este situația, vă masacrează, nu vă mai ridicați. Și atunci capitanul Șerbănescu, comandantul grupului, ASO Aviație de Vânătoare, 52 de avioane inamice doborâte, ruși, americani, englezi și așa mai departe, se ridică și spune: domnilor, și eu reproduc aproape textual, domnilor, am primit ordin să nu ne mai ridicăm. Ca militari suntem obligați să respectăm acest ordin. Personal mă înscriu în insubordonare. Adică, chiar dacă mă voi ridica singur, mă ridic ca să nu se spună că în țara românească au intrat americanii ca într-un sat fără câini. Deci, comandantul grupului de vânătoare a hotărât să ridice singur ca să apere demnitatea și onoarea armii din care făcea parte. Având 52 de victorii aeriene, cam în toate aviațiile de pe pământul ăsta, la un anumit număr de victorii, ofițerul, pilotul era conservat. Era trimis în școli ca să reziste, da, să scape cu viața. Da. Mareșal Antonescu a vrut să-l ia pe capitanul Șerbănescu în suita sa, adică la
comandament, acolo la conducerea statului. Capitanul Șerbănescu a spus, eu sunt ofițer activ, meseria mea este războiul și rămân la unitate. A fost doborât neloial, spun eu, după lupta aeriană deasupra Transilvaniei, rupând lupta și venind la aterizare, având numai doi coechipieri mai scăpaseră, capitanul atunci era locotenent, locotenentul Dobran și încă un pilot excepțional, ajutantul Drăjan, un pilot de Mustang a văzut formația asta de trei, capitanul i s-a deranjat aparatul de radio. Dobran l-a anunțat, domne capitan, aveți inamic în spate, virați. El n-a auzit nimic. Americanul a tras ca în poligon, ca la iepuri, l-a doborât, a căzut în munții Buzăului. Destin. Deci, cam așa se configura calitatea morală a luptătorilor noștri, aerieni. Nu mai vorbesc de ei de jos, care au făcut minuni. Domnul Dobran încă mai trăiește. L-am văzut... La televiziune. Vă spuneam adineori că mi-a fost comandant, am zburat împreună, a doborât un Lightning care a aterizat la Ruș, la Poltava, pe undeva, și anul trecut sau cu 2 ani americanul aflat de și loial și demn, a venit, s-a întâlnit cu cel care l-a doborât. Și amândoi inamicii transformați în prieteni și în camarazi au petrecut câteva zile foarte frumoase în România, pe care americanul o ciuruise cu gloanțe. Deci un moment de mare atașament spiritual. Pe ce avioane a zburat, domnul general? Din al doilea război mondial. Pe toate monomotoarele de școală și pe cele de vânătoare, începând cu pe cele de vânătoare, cu Air 80, avion de fabricație românească și cu Messerschmitt 109 G6, avion german care a făcut tot războiul. Admirabil avion. Da, da. Noi mai ăștia mai mici, așa mai tineri, citim literatură, mai auzim de Messerschmitt, de IR, dar nu realizăm, doar așa. Da. Air 80 a fost un avion excelent de vânătoare până anii 39. Da. Por m-a rămas în urmă că noi n-am mai avut posibilitatea să îmbunătățim așa și a venit Messerschmitt-ul ăsta german, care a fost iarăși un foarte bun avion, dar care față de Mustang-ul american a rămas în urmă și el, și dovada cea mai bună că n-a mai făcut față la nivelul la care se cerea. Deci ziceți că Mustang-ul american până la urmă Mustang-ul american și Lightning-ul american, bifuselat era Lightning-ul, dar important este că cu toată această superioritate tehnică, da, americanii au primit, mie îmi sunt foarte simpatici până la un moment dat, au primit două lecții usturătoare în România. Vă rog. Prima lecție, au crezut că aici e Pampas sau știu eu, undeva o țară colonială. Ea era economic colonială, dar din punctul de vedere armatei, nu prea. Și au venit jos de tot la prima misiune la Ploiești. Au avut cele mai mari pierderi din timpul celui de-al doilea război mondial. Din 100 și nu știu câte de avioane au pierdut 70%. S-au vindecat un an, n-au mai venit în țara românească. Au venit după un an, dar n-au mai venit la firul ierbii, au zis că, domne, român, cine să ia? Au venit la
10.000 de metri în formații masive și atunci am prins bombardamentul de la București. Da. Eram în școala militară și așa. Deci, lucrurile nu sunt chiar așa cum se scriu în istoriile care sunt oportuniste. Una scriu cei care biruitorii, da, și alta e adevărul de la sol. A trecut război. A venit perioada de pace. Când ați început să scrieți? Stați puțin că s-a terminat războiul pe front. Așa. Dar a rămas războiul intern, nu? Am fost o țară ocupată. Da. Așa. Așa. Și cine a plătit oalele sparte? Poporul. Noi. Da. Noi, adică noi militarii. De ce ne-am dus în răsărit și vârfurile eroice ale armatei române au intrat în pușcării, ca și intelectualitatea. Dumneavoastră sunteți aici, hai să zicem, cojudețeni cu somități ale literaturii și ale spiritualității românești care au intrat în pușcării, nu? Da. Hai să zicem, numai nici fără caimic, dacă... Da, ne... din bulbucala. Așa. Deci a urmat acest calvar. Eu am fost scos din aviație, am încărcat lăzi în gară la Timișoara, am fost furnalist 3 la Reșița, știți ce înseamnă să fii furnalist 3? Nu. La cazanul ăla enorm, așa, al treilea acolo la ranga aia. Dar nu asta e foarte interesant. Interesant este că asta a fost epoca terorii roșii, pe care eu o numesc iudeo-maghiaro-cominternistă. Noi nu mai eram, statul român nu mai era al României. Nu mai reprezenta poporul român. Da. Deci cam de că din 46 până în 62-64... Din 44, după lovitura de stat, pe care a dat-o nefericitul de rege, imatur, până prin 53-54, când echipa Gheorghiu Dej Bodnăraș a înlăturat conducerea alogenă și a valahizat Partidul Comunist și l-a făcut român, că era un partid comunist din România. Nu român, din România. Din România, așa este. Da... Așa este, despre Partidul Comunist dinainte de război am învățat și noi câte ceva și mulțumim profesorilor care din perioada comunistă au avut curajul să ne spună niște adevăruri. Că erau maxim 1.000 de ei și din 1.000 de ei, dacă erau 100 români, restul erau străini. Da, toți erau străini, dar să vă spun ceva. Da. Să nu faceți și dumneavoastră greșeala care din punct de vedere politic se induce astăzi opinii publice. Nu se poate confunda perioada 45 până la lovitura de stat din decembrie, așa, și nu se poate pune sub același standard. Nu e egal. Sunt două epoci radical deosebite. Epoca terorii roșii, când s-a încercat guvernizarea țării astea, și este epoca valahizării României și statului român. Două epoci total diferite pe care neocominterniștii de astăzi încearcă să le pună sub aceeași firmă ca să ne facă tot pe noi vinovați pe români. Că noi am adus comunismul, nu ei. Acești pui de neocominterniști care mișun astăzi în presă, al de cum îl cheamă pe ăsta cu trei nume, fizician care face pe literatul și care spune că România seamănă cu un fund
Horia Radu Patapievici. Așa, mie e greu să-l pronunț, că îmi face... Nu vă place. Nu că îmi place, dar îmi face organic, îmi face rău, așa. Acești domni care atunci ne-au băgat pe noi în pușcărie și care vor să ne bage și acum în pușcărie. Da, așa este. Pentru că dacă eu la țară, la mine, eu am o colecție de cămăși românești și mă îmbrac în ele, că îmi face plăcere, mă reprezintă, mă duc la biserică, așa, dumnealor vor să mă bage la pușcărie pentru că sunt legionar. Deci aberații de genul ăsta, haide să punem frână și să... Pentru că pentru mine... Nu, dar cu ea românească e o mare greșeală. Da, pentru că e o chestiune care mă... Da. Jignește profund, da. Și sunt foarte violent atunci când se întâmplă asemenea lucruri. Da, din păcate li s-a explicat puțin la români cu interzicerea la ea românească, o tâmpenie, după părerea mea, e părerea mea, pot să o spun, în condițiile în care marele nostru pictor Teodor Palladi, prieten cu Modigliani, pictor de renume mondial francez din trupa lui Matisse, lui Picasso, lui ăștia care au făcut istoria artei universale, îi trimitea la Paris înainte de război I românești, Ia românească. Care face ravagii pe Mapamond, ca frumusețe, ca expresivitate, ca tot ce vreți dumneavoastră. Bun gust și bun simț. Așa da, este. Haide să-i lăsăm. Să-i lăsăm pe ăștia. Da. Să-și vadă de afaceri și să trecem la... Da, domnul general. După perioada asta roșie, teroarea roșie, după părerea dumneavoastră, când s-a terminat această perioadă și când a început valahizarea? Când, e foarte frumoasă expresia dumneavoastră, îmi place. Ce se întâmplă în istorie? Nu există. A început în 64-65 sau a început mai dinainte? În istorie nu există date fixe. Da. Nu se termină evul mediu la nu știu ce an. Istoria e o curgere. Da. Însă, în momentul când condițiile internaționale, Stalin a schimbat de orientare și Gheorghiu deja a putut să acționeze în 53, a început lupta de valahizare a Partidului Comunist și a statului. Așa. Au fost arestați liderii aceștia guvernizatori veniți. Ana Paucor a fost colonel în NKVD-istă, nu? Împreună cu Vasile Luca, care Ana Paucor a fost singura decentă care și-a păstrat numele. Restul și l-au românizat. Da. Teoarii Georgescu, Bură, Stețcovici și așa mai departe. Aici să vă spun o chestiune care e mai puțin cunoscută. Ana Paucăr și cu acest Teo Bură Stescovici, cum naiba îl chema pe românește, au fost trimis de NKVD la o mănăstire din nord, la Stiliști. Ei erau anti-ortodoxi, așa, la Stiliști. Ea era călugăriță, ea era femeie de moravuri ușoare. Ea era călugăriță și el era călugăr. Bineînțeles că siguranța noastră n-a dormit în papuci, i-au găsit, i-au arestat. Vreau să spun că erau foarte bine organizați, aveau bani din Belșug, pentru că e patrona Uniunea Sovietică, Moscova. Bun. Deci, Gheorghiu Dej i-a înlăturat. Singurul dintre ei care au făcut pușcărie și cred că a și murit în pușcărie a fost Luca Laslo, Vasile Luca, care a fost absolut o bestie. Ăsta a coordonat închisori și așa mai departe.
în cartea asta este un moment și trebuie să vi-l nu toți giurgiuvenii și telespectatorii dumneavoastră cunosc momentul, care este cu totul și cu totul Petru Groza nu este cel caricaturizat de dumnealor astăzi. Petru Groza a fost un politician de mare calitate pe care Stalin îl aprecia în mod deosebit. El ne-a salvat de câteva greutăți copleșitoare. Adică, ăla Stalin și i-a spus, Stalin îi spunea pe nume, domne, cazacii ăștia dumneavoastră ne mănâncă tot fânul, nu mai avem de unde să vă dăm fân și așa mai departe. A întors flota, a făcut câteva lucruri excelente. Deci Groza primește un telefon, era prim-ministru. Da. Zice, domne, duceți-vă imediat la Comitetul Central că se pune la cale un masacru împotriva intelectualității. Pac, s-a închis telefonul, Groza s-a îmbrăcat noaptea pe la 12 și s-a dus acolo. Sunt documente în carte. S-a dus acolo și ce a găsit? I-a găsit pe toți ăștia alogenii. Ana Paucăr, Luca, ăsta, Chișinevski, da. Și ăla... Roller? Roller nu era numai politicieni, aha, ăștia de vârf. Da. Veniți cu furgoanele armatei sovietice. Care ce puneau la cale? O noapte a Sfântului Bartolomeu, împotriva 6.000 de intelectuali români arestați. Așa au făcut bulgarii. Se certau acolo când se înceapă masacrul ăsta. I-a arestat, erau la închisoare. Și se certau pe dată când se înceapă acest masacru cu mitraliere și așa mai departe. Și Groza s-a îngrozit. I-a spus în panica asta, i-a spus, da, tovarășul Stalin știe? Și atunci ea a amorțit. N-au mai scos grai, dar au întărit măsurile astea de asasinat prin foame, prin regim carceral și așa mai departe. Deci sunt momente dramatice pe care Gheorghiu Dez le-a ameliorat pe parcurs. Iar știți foarte bine că în 63 i-a scos pe toți deținuții politici și mai a rămas o singură coadă de topor acolo, Alexandru Drăghici, care a făcut ce a făcut la Poarta Albă. Dar mă rog, asta ține de altă... ține de istorie și nu mai ține de literatura mea. Știți, când copii eram și noi așa și mai auzeam, deci în 65 când a murit Gheorghiu Dez, aveam 7 ani, țin minte ce mai vorbea bunicul cu tata. Și a fost o vorbă așa, că a fost iradiat, că a murit prea repede. Sigur că dacă a fost iradiat, Gheorghiu Dez a fost iradiat, Ceaușescu a fost împușcat, nu se suportă în istoria românilor personalitățile care o reprezintă și care vor să împingă istoria asta pe făgașul ei normal. Începând de la Burebista până la Ceaușescu, istoria noastră este plină de asasinate politice. Excelăm. Da, din păcate. Din păcate, din păcate. Da. El a fost iradiat după ce s-a desprins de Moscova, știți foarte bine, un proces dramatic care a dus România, unde a dus-o până în decembriadă, undeva pe vârfurile economice și așa mai departe. Da. Nu vreau să trecem mai departe. Dumneavoastră știți niște lucruri pe care noi giurgiuvenii ar trebui să le știm mai bine. De exemplu, aveți cunoștințe și informații despre mari aviatori giurgiuveni.
O temă care este puțin... Da, am să la suflet. De când... Puțin abordată aici, pe plan local. Da. Dar cine știe, poate să întorc lucrurile. Măcar așa... Să vă spun ceva. La nivelul bunului simț. Da. Dumneavoastră aveți la Giurgiu una din figurile reprezentative ale aviației sportive. Camarad cu mine, cu un an mai mic, se numește Constantin Manolache, s-a născut la Comana, a făcut liceul la Maiorescu aici, a fost scos din aviația militară și s-a realizat în aviația civilă. A fost antrenorul lotului internațional de acrobație al României, până la moarte, la 80 de ani, zbura la meeting-uri internaționale și îi siderea pe spectatori și pe specialiști, un pilot care a pilotat tot ce zboară pe cerul românesc, deosebit și ca om, care s-a luptat pentru istorie, să refacă istoria adevărată a aviației, care s-a dus la Paris și a pus pe nu știu ce stradă o placă cu tramvuia, primul om de pe mapa mond care s-a ridicat de la sol cu un aparat mai greu decât aerul, care a făcut lucruri deosebite. Adevărat este că municipiu al Giurgiu l-a făcut cetățean de onoare. Cu un an înainte de a muri l-a făcut cetățean de onoare, dar tăcere absolută. S-a uitat Manolache, nu mai există. Trebuia să-i faceți un bust undeva aici, cum au diversi în diverse țări care n-au făcut ce a făcut el pentru aviația românească. Iar al doilea personaj cu totul interesant și ciudat. Știți că eu am făcut navigație cu vele și așa. Nu, asta urmează să vă întrebăm. Da. Se numește domnul Lucian Ionescu și eu acum l-am descoperit. Acest domn, eu nu știu ce inginer sau ce este, e giurgiuvean, nu e giurgiuvean. Așa și-a făcut un caiac. Știți ce e un caiac? Da. O bărcuță de o singură persoană, dar pe care au utilat-o cu, văd aici, cu, mă rog, tot felul de aparataj din ăsta modern, și plecând de la Giurgiu, după 7 luni, a ajuns la Veneția. 7 luni într-un caiac. Plecând de la Giurgiu, uitați, așa, imaginați-vă cam cum arată Europa până a ajuns, mările Europei, până a ajuns el la Veneția. Bun. Dacă era la engleji, îl înnobila. Îl făcea săr sigur. Pentru că ăia iubesc marea și isprăvile pe mare. La noi, nu știu, dacă vedeți, nici nu știți cine e. Și sunteți totuși un om informat. Dar ce să mai zic de omul după stradă. Și acest domn merita președintele țării să-i strângă mâna public și știu să-i dea o decorație care să-l scutească măcar de impozite. Da, da. Domnule general, cum ați ajuns să iubiți marea? M-au scos din aviație ca dușman al poporului, ca, mă rog, tot felul de complimente de genul ăsta. Și, mă rog, a trebuit să compensez zborul cu ceea ce fascinează în universul marin. Adică confruntarea asta a omului cu cerul, confruntarea lui cu marea. O aventură existențială deosebită care mi-a adus mari satisfacții și, în același timp, cunoașterea oamenilor în situații limită. Da, e bună expresia. Adică cunoașterea oamenilor în situații limită. Atunci aveți care om și care... Și o seamă de lucruri de psihologie și psihologie socială care
s-au împlinit în ciclu Cărțile Mării. Așa se numește, sunt câteva volume care reflectă această aventură existențială. Adică interioară, nu aventură de dragul aventurii cu pistoale și cu gangster. Da. A fost greu să faceți... Mai mult decât greu. Pentru că se ieșea greu din țară. Una din greutăți. Sunt primul român, da? După 45, da? Care am deschis marea pentru bărcile mici cu pânze. Știți că era închisă formal, nu de jucărie, așa. Am bătut la toate porțile mărimilor și am găsit oameni deosebit de deciși. Burtică, Ștefan Andrei. Da. Am fost și i-am făcut un document, am vrut să înconjor Pământul pe Mare și lui Ceaușescu. A fost foarte labil, așa, și a evitat să dea un răspuns ferm. Însă oamenii ăștia s-au zbătut și eu în fiecare an, vara, am ieșit afară în croaziere, am vrut să fac înconjurul Pământului, n-am ajuns decât în... Mi-au promis că mă finanțează, da. Și când am ajuns în insulele Canare, au spus, halt, nu mai avem bani. Și a trebuit să mă întorc în țară, dar nu asta e important. Important e că această aventură s-a deschis prin participarea mea la cronicarul primei traversări a Atlanticului cu o navă de război românească cu vele, Bricu Mircea. Am fost cronicar acestui marș istoric pricinuit de sărbătorirea bicentenarului independenței Statelor Unite. Când au venit o mulțime de nave din toată lumea la această mare sărbătoare a americanilor, am participat și noi acolo cu Bricu Mircea, admirabil. Deci erați pe Bricu Mircea când ați traversat Atlantic. Și am o carte care se numește Noi, Mircea și Atlanticul. Foarte frumos. Ce fel de navă foloseați în expedițiile dumneavoastră? Eu v-am rugat de la început, vorbiți puțin mai tare. Ce fel de navă foloseați? Ce navă? Da. Întâi de toate am venit la Giurgiu să-mi fac un iaht. La Giurgiu ați venit aici? Și giurgiuvenii dumneavoastră, inginerii de la șantier, mi-a spus, domne, noi nu putem să îndreptăm tabla de așa manieră încât să fie nu știu cum și nu știu, n-avem aparata, și atunci m-am dus la Oltenița. Pentru nava circumterestră. Da. Dar înainte am avut un iaht făcut de un mare meșter de la Constanța, Francescu se numea, Don Jacopo îi ziceam noi, un artist al lemnului, care mi-a făcut iaxul Hai Hui 2, se numește, că am avut un Hai Hui 1, o bărcuță, așa, care mi-a făcut iaxul ăsta admirabil, cu care am făcut mările din sud-estul european. Interesant, foarte interesant. Da, mai sunt și oameni care nu dorm tot timpul în papucei și cu scufie de noapte. Da, foarte interesant. Condițiile în care vedem că acum, după 89, mai mulți juveni au putut să iasă la mare. Da. Și cu bărcile, să aibă bărci. Înainte era cam interzis așa, nu prea puteai. Nu prea puteai. Și la noi, la Giurgiu, acum sunt mulți proprietari de bărcuțe, de bărci. Și e bine că se întâmplă lucrul ăsta, pentru și că... Și e bine, pentru că... Da. Oamenii se realizează și realizează visele conform putințelor lor. Da. Să vorbim în puținele minute care mai ne-au rămas. Așa. Despre literatură. Haide. Să vă întrebăm. Când ați început să scrieți prima dată așa? În liceu. În liceu. Am avut o revistă a liceului făcută de un profesor care s-a refugiat din Oradea în timpul
refugiului, țara visurilor noastre. Și am debutat acolo cu o schiță de aviație, pentru că făcusem zborul la Petroșani cu planoarele. Întrebare. De ce literatura dumneavoastră este organizată pe cicluri? Întâi de toate, pentru că sunt militar. În al doilea rând, pentru că am avut un plan strategic. Adică n-am scris la întâmplare, așa, hai, scrim romane. Țara asta era supusă și este supusă unor agresiuni intelectuale, literare, spirituale. Trebuia să răspund la aceste agresiuni. Primul meu roman, romanul de debut, e Brazdă și Paloș, un roman istoric care dă răspuns epocii Terorii Roșii. Nu e, Mihai Viteazul nu este Mihai Viteazul al domnului Roller, e Mihai Viteazul al istoriei românilor ăla, așa. Deci, au fost ciclul de romane istorice, a fost un răspuns la agresiunea împotriva spiritualității și culturii românești. Romanele contemporane au fost un răspuns la agresiunea sociopolitică împotriva poporului român. Iar cărțile mări, cu ciclul de romane științifico-fantastice și așa mai departe, au răspuns și ele unor comandamente pe care eu le credeam necesare și obligatorii pentru o conștiință românească. Deci, o literatură de apărare a românității. Asta am trudit în cele peste 75 de volume publicate. Da. Continuați să scrieți, domnul general. Domne, de ce nu mă întrebați continuați să respirați? Cum? Dar este structura și obligația mea, mai ales astăzi. Mai ales astăzi. Deci aveți în lucru... Ciclul acesta de cărți, document, literatură, politică, document, răspunde la zi împotriva acestei agresiuni atipice. Dom'le, noi, eu parcă v-am spus și la întâlnirea cu copiii aici, acum o săptămână, două, trei. Da. Noi trăim al patrulea război mondial. Nu vreți să acceptați sau nu se spune, dar agresiunea aceasta este mult mai violentă și mai dureroasă decât războiul în sine, războiul clasic. Ne-a lăsat fără economie, ne lasă fără istorie, ne lasă săraci și așa mai departe. Dar mă rog, aceste agresiuni îi răspund cu cărțile pe care dumneavoastră văd că ați și pus-o acolo, dar nu i-ați arătat coperta. Da, să vadă și telespectatorii dumneavoastră despre ce e vorba. România ca o pradă. Da. Ați fost decorat, ați primit distincții din punct de vedere al literaturii? Da. Premiul Academiei pentru... Eram pe mare, eram în Marea Caraibilor, la bordul navii Școală Mircea, când mi s-a comunicat prin radiogramă că am primit premiul Academiei pentru Tetralogia Vulturu. Mihai Viteazu, 4 volume. Al doilea premiu neașteptat pentru mine a fost... Mi-au dat premiul Cântarea României, premiul întâi Cântarea României, cu un roman foarte controversat politic. Dar epoca se deschisese. Da. În anul trecut am luat premiul pentru cartea de istorie România, Românii și Comunismul la Târgul Internațional de Carte de la Chișinău. Iar acum 3 săptămâni sau o lună am luat premiul Nicolae Bălcescu al Fundației Magazin Istoric pentru o carte de aviație. Excepțional.
Eu vă spun de acum, nu am avut timp nici măcar să parcurgem așa o mică idee din ce vreau să vă întreb. La 92 de ani. Vă invit încă din acest moment să mai veniți aici și să mai ne spuneți multe, multe lucruri interesante pe care suntem doriți să le aflăm. Nu mai avem decât 5 minute, timp fizic din această emisiune. Și am să profit să vă mai întreb câte ceva. 1. Ce părere aveți despre românii din sudul Dunării? Doamne, aici dumneavoastră ați atins o coardă sentimentală. Bunicii mei au venit din Drenova, care e un sat românesc, de pe malul Mării Adriatice. Ca orice armân adevărat, s-au apucat de negustorie. A fost unul de mari, bunicul mari, angrosit și de vin în București. Are și niște decorații de-astea, nu știu, serviciu credincios sau nu știu cum se numește, așa. Bun. Deci, și majoritatea dintre noi am fost soldați ai acestui pământ. Da. Am luptat, începând de la, când zic am luptat, în Teodorii, neamul meu. Neamul Teodorilor, din Drenova. Da. De la războiul independenții până la al doilea și al doilea război mondial, generație de generație, noi am fost prezenți pe front. Despre neamul meu ăsta, armân, am nu știu cum, o remușcare, că nu i-am dedicat o carte, un roman document. Ar fi nevoie, Dumnezeu. Ar fi nevoie. Poate... Nu că ar fi nevoie. Deocamdată mă lupt cu Vlad Țepeș. Da. Care are aici în Giurgiu, ce rădăcine are aici. Da. Bun. Deci, nu știu dacă mă mai ajută anii. Să vă ajute. Să faceți și cartea asta cu a românii. Să vă ajute timpul să faceți și cartea cu a românii. Părerea mea că... O doresc, dar Dumnezeu dă-n cer. Da, eu am părerea mea deja bine fundamentată în capul meu că trebuie să ne asumăm mult mai mult pe românii din sudul Dunării și să spunem că sunt români. I-am cam uitat. I-am cam uitat în timpul comunismului. I-am cam uitat după pacea de la București. Trebuie făcut mult mai mult pentru oficialitatea. Și trebuie recuperați. Oficialitatea i-a uitat, nu noi. Nu, noi nu. Și cu asta, pentru că se apropie sfârșitul, trebuie să fim foarte conștient că există două entități astăzi. Există statul la vârf, care nu e românesc, și existăm noi, poporul. E, s-a mai întâmplat în istorie. Și fanarioții, și neocomintenii, și trec. Apa trece, nu? Piesele rămân. Deci, sper să fi fost totuși cumva în spiritul vremii. Așa este. Încă mai sunt multe de vorbit. Sunt puțin indiscret despre Vlad Țepeș. Spuneți-ne câteva vorbe despre... Una de marile și tragicele noastre personalități istorice, un vizionar politic, nu ăla care tot îi trăgea în țeapă, bine le făcea ălora pe care îi trăgea în țeapă, care are o actualitate extraordinară. Extraordinară. Nu e cunoscut, a fost denigrat, a fost marginalizat de, mai ales de catolici, de Occident, și trebuie adus la ceea ce a fost și a reprezentat
pentru români. O epocă deosebit de complicată, de interesantă pentru istoria noastră, care trimite la actualitate cu ca o constantă istorică. Este foarte interesantă personalitatea acestui domn care a murit la Daia, undeva aici. Da, e bine să spunem și lucrurile astea, să ne recuperăm treaba asta pentru Vlașca, că el a murit aici. Numai că a murit, dar mănăstirea Comana îi se datorește. Așa cred că a fost îngropat la Comana, pentru că era aberant să-l ia și să-l ducă cu căruța până la Snagov, unde spun istoricii că a fost îngropat, e împotriva realității, e o poveste așa. Da. Da. Așa că Vlașca l-are și el lipsește din documentele istorice 2 ani. Interesant. Din 1448-1450. Unde a fost? Nu se știe unde a fost. Unde a fost Vlad Tepeș? Aici a fost. În bălțile Comane. În cartea mea încerc să demonstrez unde a fost Vlad Tepeș în această perioadă și ce a făcut, ce a învățat. Pentru că el a venit de la Edirne, de la Adrianopol, unde a stat prizonier, nu prizonier, și ostatec pentru Tasu, pentru Vlad Dracu. Și a venit cu o anumită educație. Nu-și cunoștea țara. Ce s-a întâmplat în acești 2 ani cu Vlad Tepeș și de ce a ajuns să fie asasinat, că n-a murit în luptă, l-au asasinat tot ai lui, asta e destinul nostru nenorocit, l-au asasinat tot ai lui și i-au dus capul la Istanbul, la sultan, să-l vadă. Copilărise cu sultanul, cu Mahomet Cuceritorul. Da, copilărise cu el? Copilărise cu el. Ăla era și, mă rog, mai sodomist, așa, a încercat să Vlad Tepeș și-a pus jungherul în gât. Foarte interesant, o viață cumplită. Interesant. Da, e o temă și un subiect pe care îl vom mai dezbate cu dumneavoastră. Bunăvoința dumneavoastră de a mai veni din nou aici la noi să mai ne spuneți câte ceva. Aici să vă spun ceva. Știți, eu sunt militar. Vedeți, foarte da. Bine. Da. Mie îmi spuneți așa, nu bunăvoință. Mie îmi spuneți ziua, ora. Și eu vă spun, am înțeles, domnule general. Așa, da. Ați făcut armată, se vede. Da. Vă mulțumim frumos. Timpul nostru s-a epuizat foarte repede, din păcate. Îi mulțumim domnului general Radu Teodoru că a fost seara asta aceasta aici. Îl rugăm să mai vină și în niște dăți viitoare să mai ne spună lucruri interesante și deosebit de interesante. Cred că a fost o seară plăcută. Domnule general, încă o dată vă mulțumim. Stimați giurgiuveni, bună seara!